Mă auziți? Bună ziua din Halkidiki! Videoclipul de astăzi va fi construit sub forma unui ghid cu aș mai veni odată, n-aș mai veni odată, ca să vă ajute și pe voi să vă alegeți plaja preferată, precum și restaurantul preferat din Halkidiki, brațul Sitoniei. Este prima oară când ajungem în această destinație extrem de iubită de români. Și după ce am fost vara aceasta la Eforie și în Creta, vrem să vedem dacă merită să venim în Halkidiki data viitoare din nou, pentru că poate să ne placă. Oh, să nu-mi place cum fac descrierile. Suntem cazați în satul Sirta, sau Sitra? Bună ziua, prieteni! Vă salut de la aeroport. Știu că este un început dubios pentru un vlog în Halkidiki, pentru că de obicei oamenii aleg să meargă cu mașina. Am fi ales și noi dacă aveam mai multe zile de concediu, dar nu avem. Și vreau să vă spun, pentru că după aia o să uit și nu o să mai apuc să vă zic, am dat peste cel mai de treabă șofer de Uber din viața noastră întreagă. Ne-a dus pe 2 scurtături, de am reușit să ajungem aici și în jumătate de oră ne se termină check-in-ul. Și plecăm către Salonic, către Halkidiki. Spune puțin cu călărește Halkidiki. Halkidiki? Priority cumpărate cu o lună înainte. Ce-i faci? Umeri? O precizie elvețiană. Am închiriat mașina de la Current și cât am dat? 228 de euro și am luat o Toyota Corolla. Pe câte zile? Pe 3 zile. Și cu asigurare? Full. Punctul de întâlnire ca să ne luăm mașinuța și după aia să mergem să mâncăm un gyros. Vreau cel mai suculent gyros. Deci vreau toată miros pita aia nesimțită. Uite aici ce? Mamă, e răutare aici. Și deși prețul nu a ieșit în evidență, 228 de euro pentru 3 zile, a ieșit în evidență faptul că ne-au cerut ca nu cumva să depășim pentru 3 zile 500 de kilometri, în condițiile în care noi din Salonic până aici, în Sitonia, am făcut 123 de kilometri, deci doar pe drumul dus întors o să facem 250. Nu mi-a plăcut atitudinea asta absolut deloc cu taxarea kilometrilor excedând 500 de kilometri, dar mă rog, dacă asta este modalitatea lor de a-și comercializa mașinile, fie. Am ajuns la un restaurant foarte micuț, foarte drăguț, dintr-un sătuc de lângă Salonic. Ce prețuri adevărate, frumoase. O pită costă 4 euro, un chicken gyros, uitați-vă ce prețuri sunt. Aici sunt diverse sosuri, aici sunt și prețurile la alcool. Mulțumit de ceea ce ne-am comandat? Da, foarte mulțumit. Crezi că o să ne săturăm? Lejer ne săturăm. Păi am luat 4 de alea, știu ăsta. Da, acadele de porc. Vachi, da, exact, acadele de porc. Am luat câte un gyros de fiecare, totul doar porc. Hai că nu mai au chicken. Eu oricum voiam să-mi iau porc. Adică, m-au nimerit. Tu ai încercat tu cu vrea un de chicken. Puișor, da. Nu avem. Porc. Porc. Aici este berica mea și aici este salata. Avem 2 tipuri de sosuri. Ne-a recomandat el aceasta, brânza asta, o zis că e un pic iute. Și acolo este tzatziki. Deci stai și astea mai mici așa? Porția aceasta a costat 8 euro. Sunt 4 bucăți de porc, frigărui, acadele și cu cartofi. 2 porții de porc gyros, fiecare a costat 4 euro, deci 20 de lei. Aș mai veni odată.
Cazarea, am ajuns ieri foarte târziu și eram extrem de obosiți. Cazarea constă într-un apartament cu un pat, are și o zonă mică de kitchenetă, are și baie proprie. Nu avem loc de parcare, dar avem micul dejun inclus. Este 2 noaptea și o oboseală este la cote maxime. Am ajuns la cazarea noastră din satul Sarti, brațul Sitonia. Am făcut aproximativ 2 ore din Salonic până aici. Suntem pe brațul Sitonia. Cred că v-am mai zis odată asta, dar nu mai mi-amintesc. Aici avem și partea asta, zona asta mică de bucătărie. O să avem și un mic dejun tare drăguț și tare bunuț mâine dimineață din ce am văzut în poze. Și asta este un televizor grecesc, clasic. Este spațioasă. E ok. Patul pare extraordinar. Ce nu mi-a plăcut a fost faptul că la micul dejun produsele erau cam îmbibate în ulei, adică ouăle erau bune, se vedea că erau făcute acum proaspăt, dar totuși nu mi-a plăcut chestia asta să fie așa îmbibate în ulei. Produsele de cofetărie, în schimb, erau bune, au avut și bugața și a fost delicios. Un mic dejun foarte frumos, prima dimineață în Grecia. Asta este priveliștea. În construcții, în dezvoltare, suntem în satul Sarti și așa arată localul. După un mic dejun relativ mediocru, mie nu mi-au plăcut nici măcar castraveții, n-am putut să-i mănânc, am mers să ne luăm și ceva dulce. Au bugața caldă făcută de ei, este o plăcintă foarte bună cu vanilie și ne-am luat și gemuri să testăm de smochine și de piersici. Asta e farfuria amândurora. Cum a fost micul? Păi n-am mâncat mic. N-ai mâncat mic? N-am mâncat mic. Am mâncat mic dejun, nu mic. Mic. Nu pot să zic că ajunge din urmă calitatea serviciilor, prețul cerut, respectiv de aproximativ 700 de lei pe noapte. O să vă las aici pe ecran. Hai să mergem acum la prima plajă. Are tot așa o reputație de Caraibe, Maldive, știți voi, termeni din ăștia aruncați pentru a populariza foarte mult o destinație grecească, dar totuși am văzut că apa chiar este divină. Așa că mă gândesc că o să notăm ca peștii. Asta e balconașul nostru. E făcut așa frumos pentru că stăm la parter, practic. Și pentru a arăta frumos aici, când vin oamenii. Atea Luxury Tea Rooms. Acolo am luat micul dejun de dimineață. Foarte frumos de altfel. Să vă arăt ceva esențial, fără de care nu plec niciodată în excursii. Deci aici avem diverse produse, dar niciodată nu se pleacă fără crema de gălbenele. Vrei să zic ce e ăsta, nu? Să citesc. Știu. La Roche-Posay Antelios 50. Încă nu știu dacă e bun. Dar vrea să ții microfonul la gură sau? Microfonul. Da? Încă nu știu dacă e bun acesta, pentru că tura trecută în Grecia m-am dat cu un spray de ăla foarte apos așa și m-am ars foarte rău pe spate. Nu compara, mă, dă-te cu ăsta, mă. Mi s-a părut foarte slabă, asta zic. Asta voiam să zic și pe acesta încă nu-l recomand. Destul de dubios modul de aplicare. Păi n-am să mai zic. Nu sunt mulțumit momentan. Gata, l-am aplicat. Nu știu dacă se vede. Pare ok. Merge. Sunt foarte ucote, nu prea aveam chef să vorbești și vrei să zici și tu ceva. Pregătiri intense pentru a vă prezenta mașina. Asta e cazarea noastră, Atea Luxury Rooms, care sunt luxury. Ai pornit? Bun, haideți să vă prezint mașina. Am luat un Peugeot 308, de care inițial nu am fost foarte mulțumit. Acum încă nu mi-am format o părere negativă, dar nici pozitivă, o Fiespe. Am comandat am comandat o Toyota Corolla. Sau scrie acolo în paranteză sau altceva din această gamă. Mă așteptam să primesc o Corolla, dar am primit un Peugeot 308 care pare ok. Este diesel, este prima mașină pe care o închiriem în Grecia diesel. De câte ori am închiriat până acum? De vreo 6 ori, nu? Asta e prima. De obicei ți-e dau pe benzină, asta au dat-o pe diesel. Dar e ok, adică are demaraj, nu știu ce motor are. E automată?
Da, e automată. Nu are CarPlay sau alte chestii. Am optat pentru 3 euro pe zi pentru GPS și ne-au dat un GPS de la Stați să vi-l arăt. primele modele de Stați GPS. să vă arăt ce mizerie. Nu se mai fabrică. Stați să vă arăt ce mizerie. De 20 de ani nu se mai împuțită. fabrică, probabil. Uitați jegoșenia împuțită. Pe asta am dat 9 euro. Păi nu costă nici bunicul lui, nu costă. Strănepotul lui nu costă atâta. Se deschide. Dați seama, a cerut 3 euro pe zi pentru mizeria asta. Apeși pe navigație și îți apar cărțile neactualizate din Grecia de pe timpul când mașina asta, probabil de când GPS-ul ăsta era top modern. Începe călătoria de 23 de minute până la una dintre cele mai faimoase plaje. Bananele. Vai. Uite banana. Banana. Papa? Și uite și pe muzică banana, uite, vezi? Cum dă din fund. Mamă, jumătate de oră fac mersul mașinii astea și cu banana. Măi, dar arată bine tare de tot. Când oprești să vândă? Mă convins. Oprim și noi. Da. Și am venit într-un magazin ca să ne cumpărăm de-ale gurii câteva lucruri pentru plajă, că nu avem protecție solară, că am venit cam nepregătiți. Și am găsit cele mai frumoase și gustoase par nectarine și portocale de-astea persici și costă 10 lei kilogramul. 10 lei și astea costă, nu dau seama dacă 5 lei sau 10 lei la fel. Am găsit Chupa Chups cu cola și chiar are exact același parfum, aceeași aromă. Ia uitați cât usturoi e acolo. Nelipsitul ulei de măsline. Dacă aș fi venit cu mașina proprie, cred că îmi umpleam portbagajul de ulei. Am mai văzut popoare bucuroase atunci când le știi limba. Mă, da, așa ca grecii când le zic efaristo, adică mulțumesc. Păi n-am văzut atâta entuziasm, deci li strălucești deodată ochii, îți pun mai mare porția de mâncare, este incredibil. Vai, ce frumos! Doamne, ce frumușel! Yes! Te cred, băiatul meu, și eu aș opri să-mi fac o poză. Și aici plajă? Da! E plin de plaje pe aici. Superb! Uite ce frumos, ce golfuleț! Mamă, parcă poți să vizualizezi, da, temperatura. Dar ce frumos e drumul. E foarte estetic. E o zonă de munte cumva, dar totuși plajele sunt cu nisip. Muntele și marea se contopesc frumos așa, se frumos cu muntele și marea. Ce drăguț! Extrem de drăguț! Ce culoare are apa deja? Și drumul este decent. Am oprit puțin să vedem panorama asupra Climatalia Beach. Ajungi la Climatalia, care este locul 1 după ChatGPT în topul celor mai mișto plaje de aici, de pe brațul Sitonia. Am găsit deja unde să parcăm, gratis, of course, în nisip, mă rog, la marginea drumului. Deci aveți opțiuni, este destul de aglomerat din ce știu și va fi o plajă amenajată, adică o să aibă beach bar și sper să mai prindem și noi șezlong pentru că este ora 12. Schweppes Tonic a costat 4 euro la plajă aici și stăm la terasă acum. Ne mai uităm să vedem dacă mai pleacă cineva de la un șezlong. Foarte frumos din partea lor că ne-au lăsat să stăm aici
cei de la șezlonguri, pentru că nu mai aveau locuri. Aici am stat, foarte frumos. Este ora 3 și am ajuns la 12 aici, pentru că am intrat de 2 ori în apă și am stat o grămadă. Apa este foarte curată și este foarte caldă. Este extrem, dar extrem de plăcut. Și aici plaja este de nisip fin. Dar cred că highlight-ul este apa, nu știu cum să explic. E o apă atât de curată și atât de caldă și plutești cu foarte mare ușurință. Sincer, cred că a fost una dintre cele mai bune zile la mare ever din toată viața mea. Adică a fost super, super relaxant. Și nu s-a terminat ziua. Exact. Să vedem ce alte plaje mai găsim. Aș mai veni o dată. Pentru noi, această plajă a fost 10 din 10. Curat. Vreau să vă spun că eram în apă și ne-am dus un pic mai în larg, știți? Și eu eram obișnuită cu apa asta, așa, turcoaz, ca o piscină. Și am văzut această algă, nu știu cum să zic, pădure de alge. Și am țipat că e rechin. Vă dați seama că m-au înțeles toți. Și am început să not tare cu viteză și Andrei la fel cum a crezut. Și toată lumea se uită la noi după aia. Fost penibil. Am mai mers câteva minute cu mașina și partea mișto este că întreaga coastă e plină de plaje de genul acesta de nisip. Bine, clar aceea era mai spectaculoasă și nu degeaba e așa renumită în topuri, dar totuși aveți o grămadă de opțiuni dacă veniți aici. Uitați-vă cât e de curată apa, de exemplu, pe o plajă random, de care nici nu auzi. Ai și propriul tău spațiu să noți, ai și restaurante. Noi aici vom merge la restaurant pentru că am văzut că au recenzii foarte, foarte bune și mergem să mâncăm. Au preponderent fructe de mare. Eu am auzit povești de genul acesta, dar n-am crezut. Tavernă pescărească, n-am crezut. Ia uitați aici, salate, gustări pentru uzo, aperitive, mi-e rău fizic. Incredibil. Am auzit poveștile, dar chiar n-am crezut. Și să vă arăt ce o să-mi aleg eu acum, că este și în română trecut. Brânză feta la tigăiță saganaki, 5 euro. De asemenea, o să ne luăm și o salată grecească, costă 9 euro. O să ne luăm de pe partea aceasta hamsi prăjite, 8,50 euro. Și cu calamari prăjiți, 10 euro. Deja ni s-a umplut masa. Vreau să vă zic că am avut frumoasa surpriză să auzim cât de bine și vorbesc și înțeleg oamenii aici. Am crezut chiar că sunt române, adică zicea hamsi prăjite de parcă așa a trăit ea și așa a vorbit ea când era mică. Deci Andrei era atât de fericit când a deschis meniul, a zis română, în română. Deci era Andrei entuziasmat pentru că noi am auzit povești că în această parte din Grecia este totul tradus și că știu chelnerii să vorbească în limba română, dar nu ai trăit-o până nu ajungi aici să simți faptul că există un popor care să-ți înțeleagă limba, adică nu știu cum să vă zic, mă simt pe puțin francez, pe puțin britanic, adică mă simt așa un popor colonialist deja. Și aici avem o salată grecească foarte frumoasă cu hamsi, care pot să fie denumite chiar și țări, dacă stăm să ne gândim în limbaj moldovenesc, cu tzatziki, arată excelent, și cu saganaki, my number one favorite. Saganaki este o brânză feta care este trasă un pic la tigaie, cu miere și cu susan și este, eu vă zic sincer, sunt mai țărancă și o mănânc ca desert, da, mă rog, asta sunt eu, nu trebuie să faceți ca mine. Și mai așteptăm să vină calamarii. Și a venit și porția de calamari acum, foarte mulțumită sunt de ceea ce avem pe masă, foarte. A venit și nota, 43,5 și ne-au dat și un desert din partea casei. Deci noi aici am mâncat și a fost excelent și îl super recomand. Aș mai veni o dată. Uitați ce a cules Andrei pentru mine! În 12 minute o să ajungem la plaja Kalamati Beach. Este o plajă foarte frumoasă, cu apă turcoaz, pentru că așa au grecii ăștia pe aici mai plaje frumoase. Deci inclusiv unde am mâncat, ați văzut ce plajă cu nisip frumos era. Numai că am zis să mergem la culoarea spectaculoasă, la apa turcoază. Am ajuns pe Kalamati imediat. Drumurile sunt foarte bune, foarte, foarte bune. Este și zonă de prosoape unde oamenii pot să-și întindă. Uite ce frumos și-au adus oamenii ăștia aici
cortul și este și zona amenajată, atât acolo cât și în partea respectivă cu șezlonguri. Să vedem apa. Pare că nu e la fel de cristalină ca aia. Nisipul e mai mult așa, sub forma unor pietricele, mititele, vedeți? Are o textură așa mai grainy, granulată, nu-mi venea în română, dar plaja arată foarte bine, culoarea e foarte mișto. Abia aștept să ne băgăm. O să mă duc să las telefonul la mașină, dar am vrut să vă arăt înainte. Nu a fost cine știe ce, adică plaja e ok, doar că imediat intri în apă și erau foarte multe plante, foarte multe chestii din apă. Nu animale, măcar atâta, dar floră era din plin, așa că am preferat să mergem la următoarea. Deci i-aș da un 8 din 10. Nu era o plajă rea, dar comparativ cu aia la care deja am fost de dimineață, nu mai mergem la alta. N-aș mai veni odată. Acum mergem către Cavuro Tripes. Este denumită și Orange Beach, plaja portocalie, și este, conform topului făcut de ChatGPT, a doua, cea mai frumoasă plajă de pe brațul Sitonia. Și să vedem acum cum o să fie. Tot așa ar trebui să fie cu nisip, dar o să avem și un peisaj spectaculos. Vamos! Mi-am dat-o bine cu setul ăsta? S-ar putea ca plaja asta să fie de fapt plaja portocalilor, nu portocalie. Scria Orange Beach, dar tind să cred că la asta se referea. Este superbă culoarea apei, este prea frumos. Ador maxim. Este o plajă într-adevăr foarte spectaculoasă. Și sincer, are cea mai mare zonă de camping pe care am văzut-o la oricare altă plajă, pentru că oamenii folosesc mult pădurea aceasta naturală și și-au setat niște corturi, unii dintre ei uriași. N-am vrut eu să filmez că mi-a fost rușine, dar erau foarte, foarte profi. Mamă, dar ce frumos se vede, Seychelles vibes. Mamă, e foarte frumoasă plaja asta. Ai loc aici să-ți instalezi ce vrei tu, poți să-ți pui și o mică piscinuță, o mică viluță. E frumos tare de tot aici. Dar e foarte inedit, n-am mai văzut genul acesta așa de plajă. Uite ce sar oamenii acolo. Vezi? Sar în apă. Da. Foarte mișto. Am stat 2 ore la Portocali Beach și deși drumul e așa puțin mai anevoios ca să ajungeți la parcare, totuși mi se pare că merită. E un vibe special la plaja asta, e așa de relaxant și așa de frumos. E superb peisajul și de asemenea mi se pare apa foarte faină. Bine, să știți, este foarte similară cu prima plajă la care am mers astăzi, numai că plaja acum aici mi se pare mult mai extinsă, ai mult mai mult spațiu. Și noi ce am făcut? Am înotat de acolo. Noi pe acolo am intrat în apă, fix pe acolo am înotat tot drumul până aici la plajă. Și Andrei s-a dus să ia lucrurile noastre, vă zic, s-a dus ca un pește, așa că am decis să rămânem aici până la urmă, la Portocalia Beach. Și șezlongul este gratuit dacă nu stați în primul rând, atâta timp cât faceți o consumație. Îmi plac detaliile astea, e așa de îngrijită căsuța asta unde stăm. Au inclusiv o floare a soarelui acolo. Și zona noastră de mic dejun se vede foarte frumos dimineața, foarte relaxant. După o zi absolut magnifică la plajă, la 3 plaje de altfel, urmează să mergem să mâncăm ceva, bunuț grecesc. Am încercat să împudrez nasul să nu se vadă că m-am ars o leacă pe nas. Așa mă arde eu de când sunt mică pe nas. O să mergem la o tavernă foarte apropiată de cazarea noastră, pentru că am vrea în seara aceasta să mâncăm bine și să ne odihnim. Și să mergem mâine dimineață la plajă ca tot românul la 7 dimineața să mă trezesc, să mănânc micul dejun, știți voi cum e treaba. Pentru că astăzi ne-am trezit destul de târziu, pentru că am ajuns azi noapte la 2 noaptea. Dacă noi mergeam prin munți la 2 noaptea, ce să facem? Se vede nasul?
Vede nasul roșu, zi. Asta este lobby-ul cazării noastre. Urăsc fizic ușa asta, bă, frate. Deci nu știu să o deschid, să o închid niciodată. Deci niciodată. Ia să vă arăt și ce avem prin jur, așa, pe lângă cazarea noastră. M-am gândit că este cineva și mă vede cum vorbesc singură cu un trepied. Aceștia sunt vecinii noștri de dimineață, îi vedem. Lucrează. Să liniștiți, nu să aud zgomote, stați liniștiți, că vă ziceam eu. Aici este o parcare foarte spațioasă, dar nu este a hotelului, dar puteți să parcați aici, of course. Ia uite ce frumos am prins apusul. Și încolo este o străduță foarte liniștită, locuri berechet unde să puteți parca. Noi am tras lozul scurt pentru că nu am mai apucat să prindem loc acolo sus la etaj. Ar fi fost mai pe placul meu. Avem aici la parter, dar e ok. Sătucul Sarti este un loc grozav, dacă doriți, pentru a vizita diverse plaje din zonă, de pe brațul Sitonia, dar trebuie să aveți mașină închiriată. Deci ce să vă zic, îmi place totul. Suntem într-un simplu sătuc din Grecia, dar mie îmi place totul. Ia uite, îmi place planta asta, îmi place biserica aia mică, îmi place că e liniște pe aici, îmi place că sunt copăcei tunși frumos. Păi, mie îmi place în Grecia, frate. Deci vă jur, în ultimele 3 vacanțe, în fiecare vacanță, am stat în apă și am vorbit, pentru că noi stăm în apă cu orele gen, dacă ne luăm casă. Să ne luăm casă, să lăsăm viața de la București. În Grecia să luăm casă. Să luăm casă în Grecia, să ne facem casă de vacanță, să vină oamenii la noi, să-i primim. Vorbeam astăzi că Andrei ar face poate propria sa rețetă de mici, adică astăzi am început așa să ne gândim la ceea ce ne-am dorit poate. Și Andrei este foarte pasionat de mici, în caz că nu știți povestea, vă zic eu acum. Am mâncat la 3 ani 7 mici, dar nu oricum, s-a pus la coadă la mici. Și chiar dacă părinții lui nu voiau să ia mici, el s-a pus... Păi nu, adică nu asta era în plan, nu a vorbit cineva să zică asta, s-a dus din proprie inițiativă, a văzut coada la mici și a zis gata, asta e coada la care eu trebuie să stau. Și chiar i-au luat micii pe care i-a cerut și chiar i-a mâncat. Așa că ne gândim foarte serios, pentru că ne place super mult de fiecare dată când venim în Grecia, cât de relaxați suntem și știu că este diferit atunci când locuiești aici mereu, dar cumva mi se pare o idee bună atunci când stai pe continent și poți să ajungi foarte ușor cu mașina. Aici am venit să mâncăm la Troy Story, la restaurant. Hai să vedeți cum stă treaba și cu prețurile. Deci suntem la restaurantul acesta, Troy Story, și avem așa, starterele între 6 și 17 euro, salata tot 9 euro, văd că este cea grecească, pastele 15-18 euro, uite avem și la 10 euro astea napoletane. De asemenea avem felul principal aici, avem mai multe, dar sunt foarte bune prețurile aici la felul principal, adică 12 euro de exemplu asta cu pork belly și cu legume caramelizate. Eu o să-mi iau Sibas. Dar vedeți ce tricou frumos are Andrei? Mi-a crede că suntem din Roma, la cum vorbim. S-a umplut masa. Noi suntem răspunzători pentru ceea ce se întâmplă aici. Avem așa, niște risotto cu ciuperci, niște calamari, nu, creveți. Creveți, da. Creveți. Și avem niște tzatziki și trecem mai departe la Sibas, pe care nu știu să-l traduc în limba română și aștept hate-ul în comentarii ca să mai îmi crească algoritmul, ajutați un om sărman. Cu niște legume, arată și legumele. Dați și legumele. Ce? Spanac, habar n-am ce acolo. știu ce este. Ok, și niște pâine de asta prăjită. Yes. Hai să mâncăm. S-a primit și desert. S-a primit din partea casei. A fost 60 de euro nota. Ce-i? Uzo? Oh no! Oh no! Hai să bem. De fiecare dată are gust de pastile. De fiecare dată. Zici că e un medicament pe care m-a obligat mama să-l beau. Cum? Pastile de alea așa puțin expirate. Da, este foarte rău. Mamă, mă arde cât trup acum, mi-e rău fizic. Bine că am mâncat peștele ăla cu frunzile alea. Eu m-am gândit că o să fie așa o stațiune de nu auzi nimeni de ea și că o să fie gol, dar aparent este super plin. Este extrem de aglomerat în Sarti. Bună dimineața, am ales astăzi un mic dejun un pic mai simplu, o fierte cu castraveți murați și brânză și cu iaurt, știu, puțin ciudat,
Dar, mă rog, asta a ieșit. Inclusiv aici la bucătărie sunt cărți în română, inclusiv Noul Testament este în română aici. Am intrat prost aici la plaja cu portocale și a intrat și cineva prost după noi. Mergem la plajă acum. Este ora 9:44. Deci să știți că m-am trezit foarte devreme ca să ajung aici la ora asta, pentru că m-am dus și am luat și micul dejun, am băut și cafeluțe, ați văzut. Și practic a trebuit să ne trezim mult mai devreme decât ne place. De obicei în vacanțe nu ne place să ne punem alarma, cel puțin în Grecia. Dar de data asta a trebuit pentru că vin românii și iau șezlongurile, frate, de dimineață. Trebuie să prind aerosole. Și eu înțeleg că așa am fost și eu crescută, dar chiar așa, frate. Bă, da, chiar așa. Glumesc acum. Hai să vedeți ce parcare mișto e. E foarte mult, e o pădure de pine aici. Și practic ai mereu, aproape mereu loc la umbră. Uitați ce mai mare este. Bineînțeles, gratuit, ca în Grecia. Hai să vedem dacă mai prindem șezlong. Este ora 9:50. Cute, cute. Doamne, chiar sper. Mamă, 2 șezlonguri acolo. Vedeți ce culoare are apa și de obicei acolo oamenii se urcă pe stânca respectivă și sar de pe ea. Ah, ce frumoasă e plaja de dimineață. Superbă. Și deja au intrat oamenii în apă. Foarte mișto. Asta este umbreluța noastră și unde o să stăm. 50 de euro pe perioada întregii zile, trebuie să facem consumația. Deci nu au preț fix șezlongurile, doar trebuie să facem consumație. Apa este absolut minunată și partea bună, foarte bună, este că poți să mergi foarte mult în larg și nu e apa mai înaltă. Vedeți? Sunt foarte mulți oameni în larg. E foarte intensă plaja. Mi-am luat un frappe cappuccino, a costat 5,50 euro și Andrei și-a luat și un Schweppes. Aba nu, Tuborg și-a luat. Ce nebunie! Parcă știam că și-a luat apă tonică. Aba da, e apă tonică numai că produsă de Tuborg. Interesant. E și muzica bună, mă credeți? Mă simt așa de relaxat aici. Tan, tan, tan. Să nu vă lăsați păcăliți de aspect, este foarte amar, dar prefer oricând o cafea amară la plajă decât o cafea foarte bună la muncă. Am zis-o. Sunt fană declarată a acestei plaje pentru că, știu, mă simt foarte bine. Sunt foarte mulți oameni care fac și scuba diving și muzica e foarte bună și acolo este o zonă foarte mare unde ai apa relativ mică, adică după ce noți așa, este mai mică apa decât te-ai aștepta, e foarte mișto. Și în partea aia sunt oamenii cum ar veni cu rulote, cu tot felul de corturi din alea profesionale și stau acolo cu șezlonguri aduse, au pădurea de pin care e în favoarea lor cum ar veni. Stau acolo, cred că gen toată vacanța petrec aici, la plaja asta. Apa este extrem de curată, aici suntem la mal, dar încolo este doar nisip fin la picioare, doar nisip fin. E spectaculos. Fiartă sunt pe apa tonică și când eram mică nu-mi plăcea deloc, mi se părea super amară. Astea sunt prețurile ca să vă faceți o idee. Aici este mâncarea, nu sunt foarte multe opțiuni, dar este ok. Eu vreau un club sandwich, o să coste 12 euro, Andrei o să-și ia un club gyros, 14 euro, cu salată grecească, 10 euro, adică sunt opțiuni decente, zic eu. Să vă arăt ce ne-am luat să mâncăm la plajă. Costă în jur de 40 ceva de euro tot ceea ce vedeți aici. Avem o salată grecească, arată foarte bine, ne-au dat și pâine acolo. Acolo avem niște sosuri pentru sandvișuri, pentru că ne-am luat, aici avem pork skewers, a costat 3 euro fiecare cu pâine. Asta este club gyros și al meu este club sandwich. Diferența este că ăsta n-are tzatziki, ăsta are tzatziki
cartofi, ăsta are cartofii cu parmezan, mă scuzați, mă luptam cu musca și per total e mișto că poți să mănânci asta la plajă, cum ar veni. Da. E ora 5:45. Apa de la Orange Beach a fost perfectă pe întreaga perioadă. Am stat în apă astăzi toată ziua, dar am zis să mergem așa la apus, să notăm și în altă apă, pe altă plajă. Se numește plaja Fava. Am ajuns la Fava Beach, este o plajă neamenajată, fără beach baruri, dar este foarte frumoasă. Acolo văd că este un golfuleț foarte frumos, acolo o să mergem să notăm. Și plaja în general așa arată, este o fâșie foarte întinsă de nisip, cu genul acesta de pietre așa, roci superbe, foarte frumos. Face parte, v-am zis, din lanțul Vurvuru. Și oamenii vin aici pe cont propriu, cu propriile lor umbreluțe, prosopele, e frumos. Nu se compară pe aici cum a fost la plaja Portocalilor. Vreau să ne înțelegem, adică e drăguță, dar nu e. Fava Beach, o plajă care nu a fost tocmai pe gustul nostru. Nouă ne plac mai mult plajele cu nisip fin. Aici, la Fava, intrarea este cu pietricele. Unele dintre ele ascuțite, deci este bine să aveți papuci din aceea de intrat în apă. Și chiar dacă nu este pe gustul nostru, pot să văd cum această plajă este perfectă pentru familiile sau persoanele care își doresc să vină cu propriul lor echipament, care să aibă parte de genul acela de experiență naturală, fără beach baruri, era totul foarte natural. Am cam roșu la față, a? Uite. Întorși în orășelul nostru Sardi, mergem puțin până la plajă, să vedem dacă aici stăm mâine, dacă ne place. Și am ajuns la plaja Sardi, peisajul e superb, acum este și ora apusului, este 7:30, e foarte frumos. Să văd dacă mai intrăm acum, uite și muntele Athos, ce frumos se vede aici. Este foarte întinsă și zonă pentru șezlonguri și pentru propriu prosop. A fost o zi obositoare, am notat o grămadă acolo la plaja de Portocal, dar a fost o zi foarte, foarte frumoasă. Fresh delivery. Fresh delivery. Este foarte bun. Mulțumesc. O plajă perfectă, perfectă pentru familiile cu copii, dar nu este neapărat pe gustul nostru, adică nu este atât de curată apa și de asemenea este foarte întinsă, că de asta și zic că e perfectă pentru familiile cu copii. Are o înălțime foarte mică apa pe o distanță destul de mare de la țărm, deci loc berechet pentru copii ca să se joace. E perfectă pentru familiile cu copii, acum înțeleg de ce sunt atât de mulți pe aici. Am venit în Sirta la acest magazin unde a fost atât de greu să parcăm, încât m-am simțit de parcă suntem la mașinuțe la Bălci, așa m-am simțit. Aici este o bătaie pe locurile de parcare, este foarte bine aprovizionat. În Grecia, să găsești genul acesta de magazin e o minune, ce? E mai scump izbuinul decât am la nivel. Da, cu 7 euro mai scump izbuinul aici. Dar vezi, e foarte bine echipat și sigur profită de asta. Uite, are inclusiv pături, Andrei. Zi și tu. Are și ground floor. Are și jos? Da. Aici ai mâncarea. Am vrut să gust și în Creta, dar era una pe care nu o gustasem. Cred că una cu pepene, nu mai știu care era. Știu că era una pe care nu o gustasem. Oricum o să iau cu lămâie, că e ok. Nu plec niciodată fără. Mă simt atât de mult ca în România, încât atunci când au intrat niște oameni în casă, adică în cazarea noastră, le-am zis bună și chiar erau români și chiar mi-au răspuns bună. Și după aia am făcut totul să fie foarte awkward, zicând scuze, n-am vrut. A fost foarte penal. Nu mai pot. Dacă ieri am fost la Toy Story, astăzi o să mergem la Lauer, am uitat numele, Lauer House.
Uitați, prețurile aici, tot costă 5 euro, de exemplu aici un gyros de porc, calamari, uitați aici ai cu tzatziki, aici sunt aperitivele, uite tzatziki e mai ieftin, costă 5 euro aici. Da, deci după vreo jumătate de oră de așteptat în care nu ne-au luat nici măcar comanda, Stai așa? le-am tot zis la vreo 3. Vrem și noi comanda, vrem să ni se ia comanda. Vine cineva. A venit la urmă cineva și ne-a zis că restaurantul este full și că dacă ne-ar lua comanda, ar dura vreo 100 de minute, a zis, ceva de genul, nu? O oră jumate până... Așa că am decis să plecăm. Nu putem să recomandăm la our house. Foarte stres să-ți arătau toți oamenii acolo. Toți. Adică nici nu poți să fii supărat sau cerut scuze de nu știu câte ori, dar e trist în sine că toată lumea lucrează așa la capacitate. Adică ar trebui să mai angajeze oameni dacă văd că le merge atât de bine, că este uriaș restaurant. Da, și au și note foarte bune, adică... Trist. Ne-am întors la Troy Story. Tot aici. Unde am mâncat ieri. Ok, a fost ok. Nu ne-a dat pe spate, dar nici pe față nu ne-a dat. A fost ok. Andrei a băut. Am băut o bere și un uzo și... Cât am așteptat mâncare, am tot băut. Am băut fiind un foame. Ce se întâmplă aici? Se bea. Hai. Dau de supărare. Rating vreau, rating. Mă, sincer, cred că e mai bună berea asta decât ce am băut acolo. E mai bună berea asta? Aia mi s-a părut puțin îndoită cu apa, așa. Ia mă! Ia. Așa mi s-a părut mie. Ți s-a părut îndoită cu apă? Adică mi se pare mai gustoasă asta, nu știu, mai... O mă gă, chiar e mai sărată. bună. Nu? Da, e mai bună, da. Aia parcă era mai... E mult mai bună slabă, asta, așa. da. A venit salata grecească cu tzatziki. Aici a venit mâncarea. Aici a venit. Ia zi, Andrei, cum e? Asta da. Ești mulțumit? Da? A venit imediat. A venit Ce poți zice? imediat. Îi Se arată recomand. super. Și eu îi recomand, nu degeaba au 4,9. Eu mi-am luat porc belly, legume caramelizate. Ia uitați ce bine arată. Arată bine. Un mic dejun simplu, ca pentru ultima zi de vacanță. Plecăm în câteva ore înapoi în România, așa că haideți să facem the most of it. Doamne, deci noi am avut această cameră tehnică fix lângă camera noastră. Deci vedeți, aici e camera tehnică, aici e camera noastră. Măi, și toată noaptea s-a auzit poc, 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 ritmic, așa. Bine că n-a fost rapid, a fost gen odată la 20 de secunde, dar tot era groaznic. Cu părere de rău, dacă n-am fi stat lângă acea cameră tehnică și n-am putut să dormim toată vacanța, poate lucrurile ar fi stat altfel, dar așa chiar nu pot să-i recomand deloc. Cât e de creepy bebelușul ăsta, mă aștept să deschidă ochii în orice moment. Hai să plecăm de lângă bebelușul ăsta, cum mă enervează. Please. În ultima noastră misiune în Halkidiki, urmează să mergem către plaja Paradise. O plajă care este foarte aproape de plaja cu portocali, dar care este extrem, dar extrem de populară pe rețelele de socializare. Să vedem. Drumul către Paradise Beach nu e rău, dar dacă aveți mașină cu garda joasă, e așa un pic de emoții, mai ales că nu este inclus în asigurare. De asemenea, voiam să vă spun că mi-am dat seama că Halkidiki este locul unde toate popoarele balcanice se scaldă în vara. Ne-am întâlnit cu orice în afară de popoarele vestice. Sârbi, polonezi, bulgari, de români nu mai zic, adică v-am zis, mulți români. Dar a fost plăcut cumva. Adică toată lumea țipa pe la plajă, își certau copiii, s-a simțit așa spiritul balcanic. Deci, o trecut o familie acum, mai tânără, și au auzit că vorbeam în română și au început să chicotească când au trecut de noi. Și ziceau, erau români, ai văzut, erau români. Ei, nu știu că 90% din oamenii de aici sunt români. Adică eu sunt surprinsă că nu e cineva român. Și pe aici mergem către plaja Paradise. Tot am mers, tot am făcut traseu. Dar ce traseu montan avem! Mamă, e superb! Doamne, ce frumos e! E superb! Down on my knees.
Asta e o plajă de care se zice că e o combinație interesantă între Grecia și sentimentul de Seychelles. Are și nelipsita pădure de pini în jur. E superb. Doamne, ce formațiuni! Am coborât o grămadă ca să ajungem aici. O grămadă de trepte și o grămadă prin pădure. Sincer vă zic, este overhyped această plajă. Este extrem, extrem de aglomerată. Adică este foarte micuță pentru că de multe șezlonguri sunt. Și apa este mic, e mic golfulețul comparativ cu câți oameni sunt. Asta e genul ăla de țeapă pe care ți-o iei când vezi locurile alea pe care nu trebuie să le ratezi. Peisajul, în schimb, este foarte frumos, dar în rest mi se pare extrem de aglomerat și că nu merită. Asta e primul rând de trepte pe care trebuie să-l urcați. Nu aveam loc să ieșim din apă de șezlonguri. Și mai ales niște șezlonguri, vai de capul lor. Acum ne întoarcem la Portocali Beach, pentru că pentru noi este cea mai bună plajă dintre toate locurile vizitate. Este absolut top. Plaja Paradise Beach. Am mers și noi după gura TikTok-ului la această plajă, pentru că tot timpul când am căutat topurile, plajele cele mai faine din Sitonia, am găsit și Paradise Beach. Din punct de vedere al culorii apei, este o culoare foarte frumoasă, turcoaz, este o pădure de pini, este super frumos, ai loc unde să-ți lași mașina la umbră chiar, adică sunt anumite beneficii, dar din punctul meu de vedere, mai mult decât colțurile acelea estetice și într-adevăr e acea zonă cu pietre, totuși nu mi s-a părut atât de mare diferența față de Portocali Beach. Portocali Beach fiind mult mai mare, mult mai întinsă plaja, șezlongurile mult mai calitative, aveai loc să ieși din apă, nu erau atât de apropiate șezlongurile ca aici. Mi se pare că Paradise Beach într-adevăr arată bine pe foaie, arată bine pentru că sunt toate acele locșoare cu pernuțe și tot felul de aranjamente drăguțe și arată frumos. Dar, mai departe de atât, experiența pe care o ai acolo nu este una ca în paradis. Și nu cred că își merită hype-ul. Eu personal n-aș mai merge odată acolo, dar aș merge în fiecare zi la Portocali Beach, care rămâne numărul 1 pentru noi. Am pornit ușor spre Salonic, o să ne și oprim să mâncăm undeva. O să avem un drum cam de 2 ore jumătate până acolo. Am venit să mâncăm la My Grill, ia uitați ce priveliște aici. Este într-un mic sat în drumul spre Salonic. Este foarte aglomerat oricum. E și poliția pe aici. E un băruleț micuț și drăguț așa. Ia uite aici ce estetic. Super frumos. Foarte frumos decorul, chiar îmi place. Asta e în interiorul barului, cum ar veni, au așa decorul. Chicken gyros sau pork gyros, porc souvlaki la farfurie văd că este între 10 și 11 euro. Salată de verdețuri, 30 de lei, 6 euro. A venit souvlakiul lui Andrei. Gyros de porc, 5 euro costă și să știți că este cea mai bună carne pe care am mâncat-o până acum. Așa au ei rețeta aici cu muștard, dar să știți că e foarte bun. Foarte bun. Are și tzatziki pe care le-ai pe dedesubt așa. În Creta mă chinui să termin cartea asta, dar nu mă chinui mult spus. Mi-a plăcut să citesc la plajă, numai că noi la plajă stăm foarte mult în apă. Ce să vezi? Dar e foarte mișto, mai am sub 100 de pagini și am învățat o grămadă de chestii din ea. Și ultimul Freddo Cappuccino de vara aceasta grecesc.